O femeie care este vindecată vindecă alte femei. Niciun om care m-a abuzat în viața asta nu a venit să-mi zică că îmi pare rău că te-am abuzat. Iubirea autentică, ea este curajoasă. Femeia asta are o problemă. Când eu aveam burnout, eu mi-am promis că eu nu o să ascund. Nici eu, nici Oxana nu credem despre noi că suntem la finișul vindecării. Și în principiu de asta și s-a născut acest podcast. Pe raza ta încerc să mă cobor. Ca între prietene, un podcast despre femei care îndrăznesc, cu Diana Ivanov și Oxana Gretchenko. We're doing it! Da, Noi facem asta! facem asta. Cum te simți? Am palpitații, deși am vorbit atât de mult despre podcastul ăsta în ultimele 2 săptămâni și părea atât de ușoară înregistrarea. Credeam că tot ce vine, toată munca noastră din preludiu este grea și înregistrarea o să fie firească, pentru că noi avem discuțiile astea tot timpul, zilnice. Da, chiar sunt adevărat. discuții zilnice, dar da, am avut un pic de tensiune până am pornit microfonul. Yeah. Și cum te simți să spui asta? Cum e acum? Mă simt bine. Iar și eu mă simt bine că ai început să vorbești, parcă e... Dar mi-am dat seama că e foarte important și în parteneriate și în oricare situație ca cineva să spargă gheața atunci când tu nu poți. Știi? Și cred că chiar experiența a noastră ambelor e ca noi să fim spărgătorii de gheață. Și acum când trebuia să începem acest podcast și tu ai spus, pornește că eu știu cum o să încep. Îmi place cineva să știe cum să se înceapă și după aia să faci join, nu știi, după aia să te alături. Yeah, dar noi chiar ne completăm în multe aspecte și așa de ușor o cursă toată identitatea vizuală și procesele premergătoare momentului ăsta de înregistrarea podcastului, că pentru mine, la nivel de corp, cum se simte ok, se poate și așa. Da, da. Da, și îți ziceam zilele trecute că eu am mai făcut proiecte personale, dar le-am făcut pe cont propriu și tu la fel. Și e foarte diferit când faci asta împreună cu cineva, pentru că și potențialul succes și potențialul eșec poate fi împărțit la 2 și nici nu neapărat trebuie să te gândești în direcția asta, dar e mai ușor. Yeah, cu Că siguranță. un mecanism nu se ține doar pe umerii tăi. Da, și e mai ușor când sunt 2 adulți în ecuația asta, pentru că munca pe care noi am făcut-o fiecare în călătorie interioară ne face să avem multă, cum e accountability? Asumare și asta împarte responsabilitățile așa foarte, iarăși, fluid. Dar ce zici să ne prezentăm un pic și să povestim ce noi știm deja de 2 săptămâni și în care ne fierbim oamenilor frumoși care ne ascultă. Știm că vrem să lansăm un podcast. Și o facem. It's real, it's happening. Se întâmplă. Vrem să lansăm un podcast care Lansăm, darling. Lansăm un E podcast care e o finalitate foarte naturală a prieteniei noastre din ăștia aproape 2 ani și o finalitate la toate discuțiile pe care le-am avut noi, discuții resursă. Yeah. O nu place cuvântul finalitate, dacă se poate. Da, mi se pare un punct culminant. Corect. Unul dintre. Și parcă o leacă de ieșire. Parcă e o leacă ieșire din carapace. Da. Noi am avut așa de multe discuții valoroase și ne-am sprijinit așa de mult în parcursul ăsta. Eu mă gândeam să începem chiar o leacă și mai din spate. Povestește cine ești tu și poate să povestesc și eu o leacă de cine sunt eu. Cu siguranță podcastul ăsta deja la etapa asta este trimis către alți oameni care nu ne cunosc. Și cred că ar fi benefic un pic de preistorie. Da. Eu sunt Oxana. Am atât de multe identități profesionale încât chiar mi este foarte greu să aleg una, dar cred că în primul rând sunt directoarea Moldova.org, e o platformă de jurnalism, de storytelling. Nu mă mai prezint ca jurnalistă, deși așa a pornit cariera mea, pentru că nu prea mai creez conținut jurnalistic. Jobul meu la Moldova.org e să administrez
financiar, compania și administrativ. Mă mai implic și în procesele editoriale, dar nu atât de mult. De 3-4 ani visez să fiu scriitoare și am făcut multe în direcția asta. Când băiețelul meu avea 2 ani, m-am înscris la o școală de scris, The Writing School, care a durat 2 ani. Și după ce am absolvit-o, am publicat prima mea carte pentru copii anul trecut. Curând, în câteva săptămâni, o să apară a doua mea carte pentru copii. Și la anul o să apară romanul meu, deci chiar m-aș prezenta și ca scriitoare. Încă simt un pic de disconfort legat de cuvântul ăsta, dar chiar m-aș prezenta și ca scriitoare. Tot în călătoria asta am descoperit că vreau să inspir alți oameni să scrie, pentru că simt pe propria piele cât de terapeutic este scrisul și știi și tu că pentru că practici tu scrisul ca metodă de cunoaștere și fac și un club de scris și la fel o parte importantă a identității mele este să fiu prezentă pe internet, acum ultima platformă fiind Instagram și sunt destul de prezentă, da, și consecventă. Și consecvent și cred că asta este chiar aproape cea mai puternică parte din astea toate 3, pentru că e spațiul în care am adunat oameni în jurul ideilor mele și mă simt foarte bine și simt așa că am multe femei în spate cu care putem să facem lucruri grozave împreună. Da. Știi ce mi se pare interesant? Și noi o să vă invităm prin acest podcast la discuțiile noastre nefiltrate. Și asta să fie prima confruntare pe care o să am cu tine. Mi se pare interesant, microconfruntare, nici nu cred că pot să o numesc așa, e că la întrebarea cine suntem, go-to, cu ce facem? Go-to-ul tău a fost să spui toate identitățile tale profesionale. Iar pentru mine, dacă e tu să mă întrebi, eu primul substantiv cu care mă identific este femeie. Și a luat mult timp de identificare cu chestii externe din exteriorul meu, că am un startup, că am atâția oameni care mă urmăresc, că nu știu cum, ca să pot să revin acum și să, în primul rând, să mă descriu drept o femeie. Și asta este o chestie care ne conectează și călătoria noastră separată și mai ales împreună. Și intenția acestui podcast vine în primul rând din această identitate a noastră comună. Da, înțeleg ce zici și acum că tu ai spus asta, am putut simți efectiv în pieptul meu că 2 dintre identitățile pe care le-am spus le fac foarte mult și din identitatea de femeie și din felul în care simt. Și a fost mai ușor să le dau voce, știi? Yeah. Și eu cred că împlinirea pentru mine este asta, cum ca să faci din ce simți. Și atunci când spui că sunt o femeie care adună un grup de femei care scriu împreună, nu se simte neapărat ca o carieră profesională, știi? Yeah. Are sens. Da. Yeah. Parcă este din a fi, nu din a face ceva ca să pui pâine pe masă. Cu siguranță. Și curge natural. Da, e o extensie. Da, și cred că așa trebuie să se simtă. Ea și profesional, noi ambele mai suntem mame, o identitate comună, de băieți. Tu ai menționat asta recent când noi exploram aspectele care ne conectează și cele în care suntem diferite. Și pentru context, eu sunt terapeut orientat pe corp și coach acreditat. De asta, probabil, în discuțiile noastre o să fie în mod automat prezentă și această parte din mine, pentru că este cine sunt eu la final de zi și o fac foarte ancorat în corp și natural.
Da, partea asta, da, n-are cum să fie absentă și mă gândeam că ce privilegiu e să ai o prietenă care poate aduce partea asta în prietenie fără ca să vină în rol de terapeut. Eu simt când tu înaintezi în zona când nu a fost așa. Da, și în zona aia, dar și simt că am câștigat foarte multe având o prietenă terapeut, chiar dacă nu este asta identitatea ta primară atunci când vii în... Absolut. De parcă scurtează unele cărări. Pentru că eu cred că poți ajunge și să ai discuții profunde și revelatorii cu orice prietenă și cu orice femeie, dar cu siguranță atunci când e cineva care are și aport profesional în înțelegere, în a explica, scurtează niște cărări. Și ce simt eu legat de asta e că aportul profesional la moment vine așa de natural pentru că studiile și toată formarea pe care eu am făcut-o mi-a făcut să-mi schimb felul în care eu interacționez cu tine și cu mine. Da. Și respectiv din respectul și prezența și iubirea cu care eu comunic cu mine, ea curge natural și pentru cineva dintr-o parte s-ar putea să se pare că astea sunt niște tehnici, dar ele sunt felul natural în care eu vorbesc cu mine și respectiv cu tine și cu toți oamenii din viața mea și alte prieteni care ascultă acest podcast în aceste clipe, care le salut. Pot să confirme asta, că shift-ul de identitate se întâmplă mai profund decât la nivel de eu trebuie să pun această întrebare pentru că Oxana să ne spun așa și eu nu e dincolo de asta. Și cred că acum e potrivit să zicem că eu am simțit că această prietenie începe în momentul în care am simțit că echilibrez acest raport de cunoștințe și de ce aduci tu în relație, pentru că prietenia noastră de fapt a început prin plimbări foarte, hai foarte să ne ducem lungi. și mai departe, vrei? Apropo, noi ambele trăim în Amsterdam. Da. În Olanda, eu m-am mutat datorită Oxanei, dar hai să ne ducem la începuturi, pentru că acest episod de podcast am agreat în comun că o să fie despre prietenie, superficială și autentică, pentru că am trecut toate etapele până am ajuns aici. Nu știm ce este după asta, dar știm cum e aici și știm foarte bine cum a fost. Vrei să... Dar cred că există și după asta. Cu siguranță. Cu siguranță există. Da, putem să povestim despre momentul în care ne-am întâlnit la un eveniment în Chișinău. A cui perspectivă vrei? Adică eu nu știu, eu să aflu acum în premieră. Unde erai tu atunci în viață? Eu știu unde eram eu, că eu am povestit istoria asta de multe ori din papucii ăia. Dar și tu o știi, vrei tu să începi? Că eu nu știu ce s-a întâmplat înainte de evenimentul la care noi ne-am cunoscut. Unde erai tu, unde te fierbeai? Și o să spun și eu. Da, era 2018, cred că. Eu locuiam deja de 3 ani și ceva în Amsterdam, dar veneam periodic la Chișinău cu activitățile mele legate de job și am mers la un eveniment. Colega mea, Ana, m-a invitat la un eveniment legat de business, cred că era. Și eu pe tine te știam din online. Da, și... Era și eu, dacă îmi permit să intervin. Din online, Oxana mă știa ca și parenting blogger sau nu eram atunci încă nu povesteam așa de mult despre parenting conștient, deși aveam și componenta asta, eram identitatea o mamă. Ta era mamă de 2 până la 22. Da, eram mama... Da, Diana a născut 2 copii până la 22 de ani. Măi, și eu atunci nici măcar nu mă gândeam că vreau copii, dar aveam așa de multă admirație. Adică nici nu mă întrebam conștient, oare cum e să naști 2 copii până la 22? Dar mi se părea fascinant că o mamă atât de tânără,
care pare atât de smart. Chiar și, eram. Da. și încrezătoare. Asta nu era. Da, nu era. Yeah. Deja la eveniment. Dar uite că nu mi-am dat seama că nu ești atunci. Acum, dacă Yeah. aș fi, am imaginea asta întâlnirii noastre în față, simt că tu nu ești încrezătoare, dar atunci n-am simțit. Yeah. N-am simțit. Și eu fusesem ca blogger invitată Da. la acel eveniment. Aveam o colaborare cu instituția media care a organizat La Agora, da. evenimentul respectiv și țin minte că mă simțeam tare pierdută. Eu eram la începuturile carierei mele de blogger și cred că era unul dintre primele evenimente la care mă invitase cineva. Și mă simțeam așa o impostoare, mă gândeam și caut eu aici. Și, of course, atunci nu eram în punctul în care să admit și să mă cunosc în general așa de bine și eram obișnuit ca toate astea să ascund și pui fața aia pseudo-încrezătoare și mergi înainte pentru că așa trebuie. Dar înăuntru meu era un iepuraș speriat care vrei mă rep de acasă. Cred că erai îmbrăcată într-o ie. Eram îmbrăcat într-o ie și eram părul scurt, foarte scurt, cam ca prințesa Diana. Aveam Acum 8 ani, da, wow, da, te țin o minte. tunsoare. Și deci eu așa pierduțic cum îmblam printre mesele alea și încercam să fac small talk și mi se pare că era Nata Albot acolo, deci eu nimerisem în cercurile și ele. Și tu te-ai apropiat și ți minte ce mi-ai spus? Că te urmăresc, așa, și după aia Ai mai flatat, aici mi-ai dat gata. am spus că te admir? Sau Da, nu? da, ceva de genul. Mai. Iată, eu locuiesc în Amsterdam și vrei să spui ce mai departe? Cred că a cincea replică. A cincea replică a fost, dar voi trebuie să vă mutați în Amsterdam. Da, voi trebuie să vă mutați în Amsterdam și eu mă simțeam așa de flatată de faptul că cineva s-a apropiat și am făcut ceea ce făceam de obicei, nu cred că avusem ocazii mai mult de 2 sau 3 înainte de tine să fac asta și am zis, deși eu pe tine să te urmăresc și te-am dat follow și așa am început să conversăm și eu am luat foarte în serios invitația ta de a merge, de a veni, de a ne muta în Amsterdam, pentru că eu știam dintotdeauna că o să trăiesc și în altă țară decât Moldova. Mă simțeam dintotdeauna o cetățean al planetei și că lumea e prea mică ca eu să rămân numai acolo, deși cu multă iubire. Mai acum eu încerc să-mi dau seama de ce ți-am zis asta, pentru că încerc să-mi dau seama dacă eu spuneam la cât de multă lume spuneam asta, trebuie să vă mutați în Amsterdam. Eu eram în etapa mea de îndrăgostire totală de Amsterdam și cred că când vedeam un om, cred că mai degrabă acolo jos era o intenție foarte egoist, așa, că să-mi fac comunitate cu oameni faini. Și eu mi-a plăcea de tine online și mă gândeam, nu cred că a fost o intenție așa raționalizată, dar... Dar nu-mi place cuvântul egoist aici. Și noi să mai povestim despre faptul că egoismul are o conotație negativă în cultura din care noi venim. Cum eu văd și te rog să verifici cu tine. O intenție. Tu ești ca personalitate foarte community-driven. Tu ai nevoie de oameni în jurul tău și mie mi se pare că e partea asta din tine cu intenții foarte bune. Nu ca și cum tu m-ai invitat să ne faci rău undeva. Nu, ideea e că eu descoperisem Amsterdamul de parcă am descoperit o mină de aur. Deci așa mă simțeam. Simțeam că foarte nobil. Așa de multe... Că noi ne cumpărasem case, am mers fără bani, am cumpărat 2 case cu ipotecă, adică și simțeam că vreau ca toți oamenii buni pe care eu știu să beneficieze de asta, să ajutăm pe toți, să-și cumpere casă și să evolueze, să experimenteze traiul într-un oraș atât de special. Și eu iubesc foarte tare asta la tine, că eu, contrar ideea asta pe care am ajuns să o am tot ca parte a identității, dar ceva mai nou, eu eram la extrema cealaltă, în credința aia că dacă eu am ceva bun, trebuie să-l păstrez, că el e limitat și să nu știi, am o bucățică de tort, trebuie să o mănânc singură și magnetic, mult m-a atras aspectul ăsta la tine și în continuare îl admir. Că tu chiar și zilele trecute ai povestit, mi se pare, pe stories despre asta, că eu cred că resursele sunt nelimitate și... Da, eu chiar cred asta, da. Asta e foarte și foarte frumos.
Dar și cred că eu și soțul meu deja învățasem că aducând oameni în jurul nostru și ajutându-i, ne ajutăm și pe noi cumva și da, dacă adunăm o gașcă de oameni care se pun pe treabă și putem să ne bucurăm împreună și de orașul ăsta frumos și de oportunități și eu am simțit întotdeauna câștigul în felul în care împarți. Dar e curios că tu ai zis asta despre tine, dar eu intenția ta de a împărtăși tot ce știi despre parenting se bate cap în cap cu ce zici. Cred că e duală, că eu văd și la tine. Mulțumesc. Adică și dintotdeauna am văzut, nu doar acum. Am văzut la tine nevoia de a da înapoi, de a... Da. No, empowerment-ul a fost și în continuare este probabil una dintre valorile mele, puternicirea, valorile mele de bază. Atunci era numai pe aspectul ăsta, dar și energia din care venea era mixtă. Mai departe, ce s-a întâmplat? Noi am început să comunicăm pe social media adică să comunicăm, să ne comentăm reciproc stories-urile. Da, și în 2019 voi ne-ați vizitat. Da, pentru că eu am luat în serios întrebarea ta, adică invitația de a ne muta. Eu mă gândeam să ne mutăm în Germania, pentru că mie îmi place foarte tare structura. Dar Germania era prestructurată pentru noi. Și tu ne-ai vândut foarte bine Olanda ca fiind pe mijlocul și noi în 2019. 2019 în mai ați venit. Da, eu eram la etapa aia din viață în care de ziua mea vroiam să mă ascund, dar noi să ajungem aici. Să facem un episod întreg despre zile de naștere. Și când ai vizitat, aveai scurt și colorații, mici șuvițe. Trebuie să ies cumva în evidență dacă mă simțăm propriu nimic pe interior. Adică avem șuvițe roșii, violete, cam asta era stilul. Ai venit cu marcă în sistem de purtare, era avea un an, cred că. Un an și un pic, da. Și am stat 3 zile la voi, mi-amintesc foarte bine că voi dădeați acasă în chirii și eu după aia n-am îndrăznit să te întreb atunci dacă trebuie să achităm, dar îți aminte că te-am contactat și tu ai spus că nu e necesar să te achităm. Dar eu mă simțeam foarte mică pe lângă tine. Pe bune? Foarte mică. Eu cred că e invers, eu mă simțeam mică. Adică nu știu, adică chiar... Eu mă uitam, eu eram un grăunte de praf și mă uitam de parcă la un muntele numit Oksana Griacenco. Ce chestie... Și de asta a venit ceva mai devreme, tu spuneai despre când am început să egalăm, pentru că asta s-a întâmplat abia anul trecut sau mai trecut, right? Da, când eu aveam o discuție și eu zic, știi că eu am început, anul trecut, am început să simt că suntem prieteni în momentul în care... Stai, cred că încă e prematur, să mai mergem un pic. Deci eu m-am mutat, trebuia să ne mutăm în pandemie, n-a mers, s-a început pandemia, adică înainte. Și noi, între timp, de ce vreau să păstrăm cireșica aia spre final, este că noi ne-am triggeruit reciproc și ne-am pus pe mute din nou și noi asta am recunoscut anul trecut. Da. Adică tu pentru mine erai așa de importantă, dar pe de altă parte așa de tare mă activai că eu, de exemplu, dacă decideam să fac ceva, de exemplu, mă gândeam să vorbesc de ceva din zona asta spirituală, pentru că ea este o componentă importantă din identitatea mea sau alte chestii care acum sunt normale pentru noi, eu mă cenzuram cu întrebarea, dar ce să gândească Oksana dacă eu spun despre asta? Noi nici măcar nu aveam o relație. Da, noi nu aveam o relație, dar tu erai avea o greutate foarte mare și dacă în capul meu Oksana ar fi făcut din nas la asta sau eu nu postam. Wow! Deci, am să spun ceva, tu, Oleac, ești responsabilă. Adică, nu în mod direct, dar de burnout în care ulterior am ajuns, pentru că în capul meu, nu tu ești responsabil, nu m-am exprimat bine, dar da, eu te aveam pe tine ca cineva la care eu mă uitam și te puneam pe mute exact pentru că îmi cauzai foarte mult disconfort. Te iubeam și te urăm în același timp, asta este definiția. Crezi, uite că tu un pic și ca terapeut, cum crezi tipul ăsta de trigger
te ajută în vreun fel. Absolut, dar pe acolo e cea mai mare comoară. Dacă noi suntem foarte sinceri cu noi și vedem asta și activăm curiozitatea, hei, dar ce e acolo care așa de tare mă face să vreau să lupt sau să mă ascund? Dar pe acolo e aur, uite la prietenia noastră acum. N-aș schimba nimic. De asta ne activăm atât de tare, pentru că parcă, da. Deci, curiozitate, noi ne uităm cu condamnare în mod normal la asta, dar dacă adăugăm o leacă de distanțare și de curiozitate, ok, e că asta se întâmplă, pur și simplu recunoaștem, da, e că eu nicăieri n-am recunoscut, nici măcar mie foarte direct nu-mi recunoșteam. Dar e foarte interesant că asta se întâmpla între noi și noi nu aveam nicio relație, eram prost aproape niște oameni necunoscuți. Sunt curioasă dacă e diferit, dacă tipul ăsta de activare se întâmplă în relații apropiate. Absolut, tot timpul este. Cred că acolo e partea așa de rană. Nu ziceam de durere. Dar și aici era din rană. Era, dar durerea nu era așa de multă, pentru că eram mai detașate una de alta. Tu erai mai departe de mine dacă noi trăim într-o casă, apoi eu Da. Da, dar tu... Dar nu e ca și cum eu numai cu tine aveam această... Corect. Dar tu erai una dintre, poate, la un nivel similar cu cum activa partenerul meu. Înțelegi? Pur și simplu pe zona de opinie care pentru mine valorează mult. Adică știi ca și cum sunt straturi, culori. Apoi, iată, acolo tu erai și tu mi-ai spus că m-ai pus pe mine de vreo câteva ori. La mine au fost două chestii de activare. Pe mine m-a activat că tu ești foarte autentică. Pentru că eu aveam partea asta de autenticitate, eu spuneam pe zona de parenting, dar în multe restul aspectelor eu nu-mi permiteam să fac asta. La mine venea erau părți din identitatea asta mea ascunse. Cred că, de fapt, n-aș retrage cuvântul autenticitate, pentru că se simțea autentic, dar ce era din disociere. Disocierea, eu eram lipsită de frici și atunci când nu ești în contact cu frica, inclusiv cu frica față de rușine. Da, nu era în contact foarte mult cu rușinea, dar eu asta e un pic sună prea extrem. Eu nu cred că nu erai deloc în contact cu rușinea. Dar noi să mai ajungem aici, e mai complex decât atât. Acum, dacă mă gândesc... Și te activa pe tine în mine, pentru că tu mi-ai dat mute și tu de vreo câteva ori. M-am îndepărtat prima dată de tine, pentru că eu am, și mi-am dat seama recent, că devalorizez oamenii care nu sunt perseverenți sau care nu sunt harnici. Și acum... Cum ai văzut un harnic și perseverent? Wow! Ești primul om care spune asta. Nu, dar nu hărnicie, ascultă. Așa, ok. Și mi-am dat seama recent, pentru că noi inițiasem o discuție ca tu să te muți. Da. Eu m-am activat așa cum m-am activat și mi-am pus, și în cazul altor cupluri pe care le ajutam să se mute, să creez contextul, să dau toate informațiile, să le zic că voi când o să vă mutați, o să stați la noi și noi să vă ajutăm. Și după aia, dar nu era vorba de hărnicie, și după aia am simțit așa, uite ce oamenii ăștia, sau Diana, ce oportunitate au primit ca să vină la totul de gata, dar eu nu știam ce se întâmplă în viața ta atunci. Noi nu eram deloc apropiate. Deloc. Și am simțit, am simțit de parcă tu ai fi omul leneș, știi? De parcă eu am depus tot efortul ăsta ca să-ți fac tot contextul. Asta punctează că, de fapt, ce ai spus tu mai devreme, că vinea dintr-o zonă rănită, gri, intenția de a chema pe cineva în Olanda, asta punctează, da. Faptul că tu te-ai spărat pe urmă arată că... Dar nici măcar nu așa să zic, m-am spărat pe Diana, dar efectiv m-am îndepărtat. Da, mie vine cuvântul în engleză resentment, eu nu știu cum e în română, înțeleg. Dar pare, simt că e ceva din zona asta. Pentru că era probabil o zonă de îngânfare din partea mea. Eu vreau să ajut cineva, eu fac tot și cine el să renunțe la tot de gata, să vină să facă ultimul pas micuț. Mai vine să-l îmbrățișez pe copilul tău interior acum. Da, dar el s-a supărat foarte tare atunci. Da, eu chiar nu intenționam să-l supăr. Eu chiar apreciam asta. Asta a fost, după aia cred că s-a consumat. Mi-am dat seama că a început și pandemia și s-a consumat. Nu, după aia s-a consumat, cred că când am aflat un pic de detalii ce se întâmplă în viața ta personală. Că eu nu știam, nu eram deloc conștient ce se întâmplă, ce etapă tu ești în relație și cumva eu m-am gândit că eu am făcut tot efortul ăsta, i-am chemat să-i conving să vând ideea de Olanda și ei pur și simplu au zis că, dar nu acum. Cred că te-am văzut, nu știu dacă leneșă, dar poate lipsită de ambiții sau ceva. Nu, lipsită de abilitatea de a profita de o ocazie, de o oportunitate. Cred că așa te-am văzut. Da, are sens. După aia
a fost așa un pic din depărtare, după aia am aflat că de fapt nu era de tine și așa. Nu, și de mine, Și dar de nu doar de mine, mine. da. Of course. Și mi-a trecut asta. Am scos sentimentul ăsta total, dar după aia eu am devenit și eu mamă și l-am născut pe Teo și... Oh, da. Eu vreau să te întreb ceva. Noi am venit atunci în 2019, eram cu Marc și tu foarte bine te-ai conectat cu el și peste câteva luni tu ai rămas însărcinată. Nu, luna și eu aceea țin am rămas minte- însărcinată. Și eu țin că noi avusem un pic de discuții și este o fărâmă din mine, din noi, împreună cu Stas, care credem că noi am avut un aport acolo. Da. În Nu, noi în decizia luna voastră. aceea, noi începusem Concepeți? să concepem, cred că un pic înainte ca voi să veniți, în luna respectivă. Da, dar înseamnă că se simțea, Dar se simțea, cred că vibe de și- energie maternă, tu Dar și erai chiar uite, te și conectat Marc cu Marc. seamănă foarte tare cu Foarte Teo. tare, da. Și eu când l-am văzut pe Marc, eu m-am văzut, da, era Noi ne-am foarte clar bucurat foarte tablou tare. că așa o să arate și maternitatea mea. Da. Dar după aia a început pandemia, s-a născut Teo și eu țin minte a doilea mare activare și ultima relația noastră. E că mie mi-era foarte greu din punct de vedere al energiei și fizic să fiu să am somn haotic și mă trezeam la 5, că bebelușul așa se trezea la 5 și țin minte că mă duceam la baie, eram încă în beznă afară și deschideam Instagram-ul și acolo Diana Ivanov a fost la Orheiul Vechi, la ora 6 și a alergat deja 20 de kilometri. I see. Și eu mă gândeam, măi, dar atunci, uite, simțeam că ceva e în neregulă cu tine, dar nu puteam încă să spună cuvinte, dar mă activam. Era în neregulă. Era partea asta și înțelegeam că ești foarte disociat, că alergi. Că mă gândeam, niciun om normal Eram foarte nu rănit. poate să meargă la 6 dimineața să alerge. Pe de o parte este imaginea asta de om harnic și ambițios care alergă dimineața și aveam imaginea asta. Mă, aș vrea să fie o cameră să înregistrează reacția Și nu mea. înțelegeam de ce eu mă activez dacă e fain că ea, uite, eu crescut un pic copii, e fain că ea e disciplinată, că aleargă. Pe de o parte, Mă bucur că ai simțit asta. Asta spune că eram era o parte conectată din un tine pic. conectată. Dar eu tot timpul, și în disocierea mea, tot timpul era o parte care simțeam că ceva e greșit, în felul în care simt, dar nu puteam niciodată să zic ce. Și după aia, cred că și mai tare m-a activat când tu ai povestit că ai alergat 50 de kilometri cu piciorul rupt și atunci a fost așa ca panga, am zis, nu, femeia asta are o problemă. Și în loc să mă ajut să te îndepărtat. Da, și te-am pus Bravo, bravo, Dar noi nu darling. aveam o relație de prietenie, ne știam, atunci Exact. doar ne urmăream pe internet. No, lasă. Nu, dar atunci nici nu eram la etapa în care să mă gândesc că pot să zic unui Absolut. om. Ia, sigur. Nici Are acum nu sens. sunt la etapa asta. Acum inclusiv pot să văd chestii și în prietenii mei și în partenerul meu și nu tot timpul pot să le zic. Eu, pe de altă parte, eu sunt la etapa în care Da, eu tu sunt ești foarte foarte la bold. etapa Eu asta. sunt bold și asta este unul și dintre obiectivele podcastului și una dintre credința mea, care și Oxana o împărtășește și la care încă o leacă mai lucrează, dacă pot să spun așa. Eu cred că iubirea autentică, ea este curajoasă și dacă noi vedem că prietenul nostru, noi simțim, chiar dacă nu putem spune în cuvinte că prietenul nostru ceva nu e ok, noi spunem despre asta și eu nu ne temem de reacția lui, dar foarte iubitor și cu multă Curajos. curiozitate spunem despre asta. Dar vezi că pe mine mă activa Confruntăm. partea asta de disociere în tine și vedeam că tu îți faci rău fizic. Și Nu, dar n-aveai atunci gine să știi. Dar simțeam. Dar pe de altă parte, nu eram conștient că mă activează asta în tine pentru că eu tot îmi fac foarte mult rău prin disociere, doar că la mine nu era răul fizic. Că eu mă gândeam, cum să-ți faci corpului tău atâta? Da. Dar eu eram prin lipsa limitelor, prin foarte multe comportamente și, uite, salvatoare și mă disociam. Yeah. Și inclusiv, cred că aveam și fizic mâncatul emoțional, dar parcă mâncatul emoțional nu simțea un abuz atât de mare ca alergatul la 6 dimineața sau rupt piciorul. Știi? Și cred că Dacă asta apropo de culorile, de nuanțele de traumă și de mecanisme de supraviețuire. Sunt unele acceptate de societate și altele care sunt tabu. Adică noi ne uităm la oamenii care, de exemplu, femeile care își expun corpul. Mă refer la, de exemplu, vitrinele din Amsterdam. Vedem că asta e, ca mecanism de supraviețuire, nu e ok. Dar e ca dacă mănânci emoțional sau dacă alergi, e că asta este bine. Noi să mai deschidem subiectele astea, dar... E foarte interesant cum eu simțeam că tu îți abuzezi corpul și
Și încă la o chestie care e social acceptat, dar eu nu vedeam mâncatul emoțional ca pe un abuz. Mi-a luat ceva timp, chiar ani, să descoper că mâncatul emoțional este un abuz față de propriul corp. Și lipsa de prezență în multe situații în care este implicat corpul tău. Da, dar vezi că e un abuz și în același timp un Mecanism. e o îmbrățișare caldă pentru acea rană. Dar cred că și la tine se simțea ca o Cu îmbrățișare siguranță. alergată. Apoi era unicul fel în care gândurile puteau să se oprească. Eu aveam așa de multe gânduri autodestructive, eu numai când alergam și trebuia să alerg mult ca ele să se oprească. Foarte mult. Exact așa la mâncare, că tu dacă mănânci un pic emoțional, nu te ajută. Ca să fii în contact cu corpul tău total la mâncat, trebuie să mănânci foarte mult. Și starea asta de oboseală la alergat și de plinătate la mâncare. Da, nu m-am Pentru gândit cu cât e niciodată mai că mult, cu atât intensitatea simțirii corpului. Da. Oh, Wow. Da, măi, ce... Da. Ce mult nu ne iubeam. Da. Revenind, dacă ar fi o cameră, îți vedea ochii înlăcrimați ai Oxanei. Mie îmi place când devii conștient de mecanismele astea care îți fac rău, chiar dacă în măsură mai mică, îți apare multă empatie și față de oameni care fac chestii și mai rele. De exemplu, eu pot să văd acum am foarte multă compasiune față de un om beat și înțeleg cât de multă durere e acolo, încât au avut nevoie de atât de mult alcool ca să se simtă. Deci, eu m-am mutat în Olanda cu succes în 2022. Da. Că deadline-ul din capul meu nou era când băiețelul meu mai mare urma să meargă la școală și eu eram sigur că el nu o să meargă în Moldova. Și respectiv noi toți 4 ne-am mutat în Olanda. Și voi ne-ați ajutat ne-ați luat de la aeroportul, m-ai luat. S-a stat la voi 2 săptămâni înainte când au venit înaintea noastră să ia chirii, deci ați fost foarte prezenți. În minte că la voi am luat prima tigaie. Și noi nu eram prieteni încă atunci, dar ieșeam o dată pe lună, pur și simplu să ne plimbăm prin Amsterdam și să vorbim despre vrute și nevrute, așa. Să ne umplem golul ăsta... De ventilare. Da, dar nici nu ne ventilam așa de mult, vorbeam foarte superficial și despre multe lucruri din exterior, încă nu ajunsesem să povestim despre trăirile noastre. Cred că când după mine, eu sunt curioasă cum a fost pentru tine, în momentul în care am început noi să ne uităm pe interior, unul la alta, e când eu în 2023 am avut un burnout destul de serios, cu repercursiuni sau cu consecințe, sau cu, nu știu dacă sunt consecințe, dar care sunt în interiorul, simptome, asta e cuvântul care îl căutam, grave la nivel de corp și la capacitate, mi-au compromis capacitatea de a aproape respira de sine stătătorii, basically ca și cum ai avea un atac de panică continuu. Și asta e o poveste aparte de cum am ieșit de acolo, dar după multe practici căutări, m-am făcut bine, cred că în vreo câteva luni, cu mult suport, dar în special cu un compas interior care simțea unde este problema, mai adâncă decât antidepresantele care stăteau pe raft și așteptau a fi consumate dacă restul nu funcționa. Și eu țin minte că când eu aveam burnout, eu nu le-am scris, eu am dispărut de pe online timp de 5 luni, eu n-am spus nimănui că mi-e rău, dar eu mi-am promis că eu nu o să ascund. Dacă pe mine cineva o să mă întrebe, pentru că eu având stil de atașament evitant la acea etapă, o caracteristică a persoanelor care au acest stil de atașament e să spună că la dânsi tot e bine, chiar și atunci când nu e bine, e ca alergatul, să facă fix inversul. Și eu atunci, un breakthrough a meu, cred că a fost să nu ascund. Și atât tu cât și prietena noastră, Daniela Culev, m-a întrebat cum mă simt și eu ți-am spus că mie nu mi-e bine, mi-e greu, acum trec printr-o perioadă mai grea și îmi iau timp, ceva de genul. Și eu nu țin minte dacă noi ne-am văzut în perioada aia, eu țin minte prima dată când noi ne-am văzut după, noi ne-am întâlnit unde la Vesperplein. Da. Ții minte?
Da, dar eu țin minte că am aflat, deci tu ai dispărut de pe internet, noi încă nu eram deloc apropiate și mă gândeam, simțeam atât de multă neputință și mă întrebam în neputința aia, ce trebuie să fac acum? Am nevoie de instrucțiuni. Pentru că eu până acum... O, de la tine și corpul acum e înghețat. Da, eu pot să văd cât de mult. chiar și un pic de, nu știu ce e, poate rușine, dar eu, da, asta era neputință și că eu în nicio relație de prietenie până atunci, parcă mai degrabă am fost prietene mai mult la bine cu prietenele mele și nu a existat o situație în care să fie un eveniment atât de grav. Și o șansă în care eu să fiu o prietenă bună și mai ales că noi nici nu eram foarte apropiate. Nici nu era și eu mă prietene. întrebam ce trebuie să fac. Că acum parcă vreau să mă apropii de Diana, simt că vreau să fiu acolo, dar habar nu am ce să fac. Și efectiv n-am făcut nimic. Am reluat întâlnirile probabil după ce ai ieșit. Am devenit mai bine. Cred că te întrebam așa superficial cum ești, nu știu. Da. Și noi am ieșit. Și eu vreau să spun despre momentul în care eu am simțit că ajungem aici, că noi ne-am echilibrat, că eu nu mă uitam la tine din fărâm aceea de praf ca la o statuie atotputernică. Nu știu dacă... Nu, eu nu ți-am spus asta. De fapt, poate ți-am spus când s-a întâmplat momentul ăsta. N-am ieșit... Atunci, eu încă nu ieșisem complet din burnout, dar eram destul de aproape. Și ne-am dus la un restaurant spaniol. Da, știu. Și noi am întârziat, că am confundat drumul sau ceva. Și Oxana s-a făcut mică, ca un șoricel pe lângă administratorul restaurantului ăla și... Mă scuzați! Nu numai că m-a făcut mică, mi-era rușine de tine. Oxana era rușine de toți oamenii de planetă. Deci, și așa au început să scuze de așa de multe ori. Și domnul ăla chiar o leacă a fost rud. Da, a fost nepoliticos. Oxana, a fost... Ne-a așezat la masă. Anyway, și eu atunci am avut o chestie personală de breakthrough. Eu țin minte, noi eram așa, tu te întrebai, el pe noi ne-a luat la rost, așa erai foarte activată și rușinea încerca să găsească neadecvarea în tine. Da. Și avea esență, adică asta chiar se întâmplase, ție nu ți s-a părut, însă eu țin minte că eu m-am dus la baie și pentru că lucrasem în acele 3 luni de burnout așa de mult cu interiorul meu, eu m-am deconectat de tot exteriorul și m-am dus foarte adânc în interior. Eu eram la baie și era vocea aia foarte familiară mie care spunea, așa răutăcioasă, care spunea că el e așa de rău, că a făcut asta și că amuși noi să-i arătăm aici, știi? Vocea evitantului și șeful. Eu vreau să dispar. Și eu stăteam în baie și vorbeam cu mine și atunci am avut prima fărâmă de noua mea voce vindecată și de siguranță care a spus că el este un om bun. Și că bunătatea, am chills acum, și că bunătatea și că el este un om bun și rănit. Și că ceea ce a făcut el este despre dânsul și nu are nimic de a face cu cine voi sunteți. Și că bunătatea stratează cu bunătate sau că oamenii răniți stratează cu bunătate. Și eu am fost acolo, eu nu știam că asta se numește autoreglare, dar eu m-am autoreglat. Și eu am revenit la masă, în continuare erai speriațică. Vreau să dispar cu tot restaurant. Eu m-am autoreglat și el a venit și ne-a adus pe masă, că era seara, o lumânare. Și eu, din autoreglarea aia și din imaginea pe care am început să o am despre dânsa asta nouă, el a pus asta și eu m-am uitat la dâns și am zis că oh, thank you, that's very kind of you. Adică i-am spus foarte sincer că e foarte drăguț din partea dumneavoastră să ne aduceți această lumânare și să aveți așa grijă de noi. Și ceva în el s-a muiat. Da. Și el ne-a tratat cu așa de mult respect. El după asta ne-a dat și ceai gratuit. Da, ne-a dat și o prăjitură din partea casei. Și revenind la momentul în care am simțit că am egalat, atunci eu un pic îți povesteam mai multe despre cum mă simt. Atunci am mers un pic mai în profunzime, nu atât de mult la și părere avem despre asta și părere avem despre asta și cum ne mai place Olanda, dar efectiv harder stuff. Și tu mi-ai povestit despre sora ta un pic și despre felul în care cât de tare e pe tine te activa și că
Și eu țin minte că eu am avut așa o realizare că wow, dar ea este așa de rănită, ea este așa de îndurerată. Și tu te-ai uitat la mine și ți-a venit să plângi și mi-ai spus da. Adică parcă ai realizat și tu ne-am conectat așa de puternic pe unda asta de empatie și tu i-ai scris atunci un mesaj. Da, țin minte. Da. Credeam că tu ești pe lângă ceva sau de noi două. Nu, ambele suntem foarte mult. Da, și tu atunci... Și când tu i-ai scris mesaj, eu simțeam că eu am egalat, că tu ai făcut așa de multe pentru noi, că ne-am mutat în țara asta, care mie îmi place și mi-au dus așa de multe. Și că eu ți-am dat cadoul ăsta de sămânță de reconectare cu cineva drag. Și, în general, de accesarea empatiei, dacă vrei, de a te uita dincolo de mecanismele de supraviețuire de rană, știi? De parcă că eu am putut să văd pe sora ta așa cum ea de fapt era, pentru că asta era esența ei, parcă o creat teren sau o făcut spațiu suficient ca și tu să poți să ajungi acolo. Da, și atunci eu știu că eu m-am dus acasă și eu aveam asta că noi suntem even, noi suntem la egal. E foarte curios pentru că asta, tu simțeai că nu ești la egal pentru că eu te-am ajutat, dar eu ajutorul... Nu numai că tu m-ai ajutat, că tu erai directoarea Moldova.org, pentru că eu ca evitant mă uitam la oameni în dependență de proprietățile care le au fizice. În primul rând, tu aveai casă, eu nu aveam casă, trăiai în Amsterdam, tu erai director de companie, dar eu eram o simplă mamă care stai acasă și aveam o imagine foarte proastă de sine, adică da, avusem și depresie, să ajungem acolo înainte, în perioada pandemiei. Pentru mine nu era deloc în fundal că eu te-am ajutat, deși efectiv te-am ajutat, dar nu realizam asta. Yeah. Nu era deloc un punct de pornire. Dar și eu invers, eu simțeam că vin la întâlnirile cu tine și există un dezechilibru acolo, pentru cred că de la acea întâlnire la restaurantul spaniol, că tu îmi dai mie insight-uri, simțeam de la fiecare întâlnire, deși tu nu erai acolo în rol de terapeut, dar discuțiile pe care le aveam... Dar nici nu eram încă atunci terapeut. Da, discuțiile pe care le aveam, simțeam că mă duceam acasă cu ceva, deci efectiv de parcă mă duceam la colindat și veneam acasă cu punguța cu bomboane. Wow. Și știi, și din alea, efectiv, mâncam o săptămână, pentru că erau gânduri la care reveneam, le discutam cu soțul meu. Și de asta mă simțeam un pic impostoare și mă întrebam, dar nu este ok eu pur și simplu să mă duc cu urechile deschise și atât. Așa. Și după aia... Că eu nu știu momentul în care s-a egalat, am ușa să lasă și eu în premieră. Da, și noi am început să devenim, discuțiile noastre au început să devină mai profunde și când am văzut că ce împărtășesc eu, ce gânduri împărtășesc eu sau ce experiențe împărtășesc eu din relația mea de cuplu sau din trăirile și frământările mele interioare nasc beculețe noi. Pentru că până în acel moment credeam că toate becurile sunt la tine și dacă ar fi relația asta, tu mi-ai dat câte un bec mie de fiecare dată. Și eu mă uitam la tine și vedeam că ce zic eu, tu nu știi. Experiența mea personală te ajută să vezi perspective noi și te cunoști tu pe tine. Și zic, mă cunosc eu pe mine, absolut. Și prima dată zic, eu singură spuneam cu voce tare după ce tu împărtășeai ceva, parcă experiențele tale mă puneau față în față cu o mină de aur din interiorul meu. Și eu zic, wow, eu pot să o fac pe Diana să aibă revelații. Absolut. Și de momentul acela am înțeles că noi suntem valoroase pe ambele direcții. Și de atunci, cred că eram tot lângă Waterloop Line, la restaurantul de clătit, când s-a întâmplat asta. Dar eram foarte șocată și zic, ok, eu atunci pot să ies mai des cu Diana și noi să creștem împreună și să învățăm împreună. Și cred că cel mai valoros a fost e că noi suntem un pic și în oglindă ca stil de atașament și când vorbeam despre cuplurile noastre, simțeam foarte mult plus valoare din experiența ta de evitant, pentru că soțul meu este evitant. Și zic, wow, asta simte Dan când eu îi fac asta lui. Și a fost, Da, și pentru mine era interesant să descoper cum eu pot fi acolo pentru tine ca prietenă, că tu ești prietena mea și foarte subtil să-ți arăt imaginea de ansamblu în loc să te convin că el are dreptate și tu nu. Deci eu multe am învățat din relația noastră și mi se pare un moment oportun pentru că am împărtășit ambele de cum când s-a egalat relația e să
spun care este speranța noastră pentru acest podcast și iarăși o credință fundamentală noastră este că o femeie vindecată vindecă alte femei și acum reflectând la momentul egalării relației noastre, mi-am dat seama că ceva vindecasem eu în interiorul meu în perioada burnout-ului și faptul că am putut să mă autoreglez în acea baie și să vin la tine și să am empatie față de tine și față de sora ta. Iată, asta este esența. Eu am accesat ceva în interiorul meu, am putut să spun asta cu voce tare și de aici s-a creat teren fertil, adică o femeie care este vindecată vindecă alte femei și noi, nici eu, nici Oxana, nu credem despre noi că suntem la finișul vindecării. Eu cred că asta nici nu există și sunt foarte entuziasmată, să trăiesc fiecare zi și să descoper ce mai oferă, dar cu siguranță, uitându-ne la călătoria noastră, suntem destul de avansate în procesul ăsta și dorința noastră pentru voi, cele care ascultați acest podcast, e să îndrăzniți, să vă uitați în interiorul vostru și să deschideți așa discuții autentice cu prietenele voastre și poate mi-aș dori să ascultați aceste episoade de podcast împreună să le share-uiți, să le distribuiți una cu alta și să contribuim împreună la vindecarea acestei idei absolut toxice care ne-au fost impuse de când suntem fetițe, că femeile nu pot fi prietene și că este tare multă ranchiună și invidie între... Este, că și relația noastră a început așa, dar trebuie să vedem că dincolo de acest strat există foarte, foarte multă frumusețe și profunzime și prietenia, eu cred că chiar este în straturi, pentru că în cazul nostru, primul strat de apropiere a fost verbal, deci noi începusem să mergem în profunzime prin discuții. Țin minte că iar eram în restaurant cu clătite, că noi mergeam foarte des acolo și tu spuneai, tu vorbeai despre, nu știu, ceva foarte banal din relația ta de cuplu în care tu ți-ai pus o limită și eu am început să am niște dureri în ovarii, instante și pentru mine să-mi simt corpul reacționând atât de instant și eu să fiu conștient că asta se întâmplă în corpul meu, cred că era prima dată când experimentam, când experiența unei prietene ajunge în corpul meu, mă doare și arată că eu vreau să pot spun limite ca ea. Sau eu vreau să fiu acolo. Wow. Dar pentru mine, efectiv, eram șocat și ți-am zis că am durere în uter și nu știam ce să fac cu asta. Și mă gândeam, nu știu, să continuăm alt subiect și tu ai spus, stai un pic cu durerea. Hai să stăm aici. Și mi-a fost greu să stau cu durerea. Și asta era înainte ca eu să încep să fac somatic experiencing și habar nu, adică eu cred că corpul meu tot timpul îmi transmitea asemenea semnale, doar că eu nu eram acolo să le prind. Și ăla a fost primul meu moment conștient în care am simțit în corp. Am simțit în corp. Da. Mulțumesc că spui despre asta. Da. Și eu tot timpul am simțit și partea asta de limite, că tu poți să mă înveți foarte multe, pentru că simțeam că tu ești înaintea mea cu călătoria și am simțit că este o oportunitate foarte mare să merg, să am propria mea călătorie, dar cu un pic cu mai multe resurse decât ai avut tu. Și pentru mine, în relația cu tine, foarte multe, că chiar și în crearea acestui podcast, ușurința cu care tu tratezi multe aspecte e ceva ce mi oferă foarte multă valoare, este că pentru că eu dacă mă apuc de ceva, eu mă duc așa de adânc și respectiv adânc înseamnă mult timp și am tendințe perfecționiste, nesănătoase. Nu se întâmplă nimic dacă mergi în... Ca chestii fizică mai degrabă, în interiorul meu se întâmplă, dar să pot să mă pliez cu cineva care parcă mă completează la acest aspect și îmi dă încrederea asta de o să facem de aici, o să îmbunătățim și cu siguranță ușurința cu care tu navighezi prin viață a făcut mare diferența și noi împărtășim tare multe, inclusiv împărtășim plăceri și terapeuți, pentru că eu am
am o caracteristică atunci când eu găsesc oameni buni cu care eu lucrez, toți prietenii mei ajung să lucreze cu dânsii. Și cred că mai e fain să menționez aici de ce relația noastră a mers atât de bine și în procesul ăsta în care tu m-ai ajutat pe mine terapeutic, e că eu începusem procesul meu terapeutic înainte un pic să mă împrietenesc cu tine și cred că dacă nu-l începeam și tu mă împingeai încolo sau de la tine venea motivația, cred că era să fie totul un dezechilibru. Stai că noi am scăpat o parte importantă din călătoria noastră, că apropo că e legată de limite. Deci după momentul cu restaurantul, noi am început să ieșim un pic mai des, dar eu ieșisem din burnout printr-o metodă mai puțin tradițională, m-am dus foarte la rădăcină și avusem un relief, nu știu, o eliberare de simptome aproape că peste noapte, lucrând cu sistemul meu familial și deci e altă poveste aici și căpătasem așa un soi de îngânfare că eu pe toți pot să-i salvez și respectiv noi ieșeam în oraș și eu practic mă băgam în sufletul tău spunându-ți ce trebuie să faci tu ca să fii și ca tu să fii bine și cred că asta a durat vreo 4 luni. Da, mai mult. Nu, mai mult. Nu, stai, darling, eu am venit din Peru, în mai a fost discuția aia pe care mușa să o menționăm. Dar noi ne vedeam, cred că o dată pe lună atunci. Nu, ok, da. Deci, cred că au fost vreo 4-6 întâlniri în care ți-am depășit limitele într-un mod obraznic și tu, fiind incapabilă, fiind un people pleaser aproape cronic sau chiar cronic, nu-i spuneai nimic, deși eu cred că este un pic de valoare care ți-am adus acolo, dar o să povestim în alt podcast, în acela despre tați. Când o să vorbim despre tați, o să o aducem în momentul ăsta. Da, eu prin luna aprilie anul trecut, aprilie, mai devreme, prin martie, eu am simțit, adică eu simțeam că ceva nu e ok în felul în care noi interacționăm, dar nu puteam spun degetul pe ce e asta. Și eu am fost în aprilie în Peru și am avut o experiență psihadelică interesantă, despre care o să povestim în alt episod de podcast. Și în mai începusem studiile mele în Somatic Experiencing, terapia orientată pe corp și reglarea sistemului nervos și vindecarea traumei. Și acolo profesoara mea m-a ajutat să pun degetul pe ce nu era în regulă cu relația noastră prin fraza următoare. Ea spunea că să ajutăm pe cineva fără ca ei să ne roage este o formă de abuz. Și asta a rezonat așa de profund cu mine și în general să începusem să lucrez cu corpul și să fac somatic experiencing și multe lucruri s-au schimbat într-un timp destul de scurt, pentru că terapia orientată pe corp are un alt nivel de eficiență. Și eu țin minte că... Deci a făcut click instant. Iată, eu am abuzat-o pe Oxana. Și eu am venit acasă, eu țin minte, trebuia să-ți dau rucsacul, că tu mă împrumutase rucsacul când am plecat în Peru. Și tu simțeai, pentru că tu nu mi-ai scris să mai ieșim și eu ți-am spus că vreau să-ți dau rucsacul. Și tu ai spus că am numai 15 minute, da, tu nu vrei să mă vezi și pentru mine avea foarte mult sens. Adică noi nu discutasem unde ne ducem, tu, ok, să ies pentru vreo 15 minute, mi-ai spus? Da, dar ideea e că eu simțeam desconfort, dar nu înțelegeam de la ce. Eu eram așa din conștient, simțeam că nu mai vreau să ies cu Diana, dar nu puteam să zic de ce. Și era așa de evident. Nu era evident. Și eu țin minte, te-am întrebat dacă puteam un pic să ne plimbăm și tu așa foarte people pleasing ai spus că hai. Și noi mersesem vreo 7 minute până la stația de metrou, urcam pe scări, nu o să uit niciodată în momentul ăsta și eu ți-am spus că, băi, dar înainte de ședințele alea de SI, nu era să am curajul să fac asta. Și ți-am spus, uite, chiar am un pic și de dizziness, ți-am spus că vreau să-ți spun ceva. Știi că de obicei după ce eu vreau să-ți spun ceva, apoi deodată dă un ton foarte interesant în corp. Și tu ai spus, da, spune, dar tot așa, o leacă aierat.
Mai, de fapt, nu vrem nimic să-mi spui, că mă temeam. Că nu vreau să iau mai mult, că eu nu aveam capacitate că mă și iară să mai spun ceva. Nu, dar nu aveam capacitate să reacționez la situația asta de incertitudine care se instalase între noi și mă gândeam, eu nu am nevoie de mai mult, că asta înseamnă să ai iar capacitate de reacție la ce-ți zice și nu mai vreau nimic. Și eu ți-am zis că vreau să spun ceva și da, tu ai spus da, spune. Și am spus că eu vreau să-mi cer scuze pentru că eu te-am abuzat în momentul în care ți-am depășit limitele prin a-ți spune ce trebuie tu să faci. Și tu ai spus că nu, dar normal! Pentru mine cuvântul limite era prea mult, dar tu spui cuvântul abuz. Da. Deci asta, da, în primul rând mi se părea necorelat cu adevărul, cuvântul ăsta. Și în al doilea rând, atunci când cineva pomenește cuvântul ăsta, trebuie să ai o reacție pe măsură. Wow. Și eu habar nu aveam ce tip de reacție poți să ai când cineva îți spune asta. Mă emoționează în primul rând, pentru că foarte nimeni nu mi-a zis asta, niciun om care m-a abuzat în viața asta. Nu a venit să-mi zic că îmi pare rău că te-am abuzat. Wow! Da, deci tu ai fost primul om care probabil m-a abuzat cel mai puțin și a cerut scuze. E că asta este vindecător, de parcă ai recăpătat încrederea în umanitate, știi? Wow! Și tu mi-ai spus că nu, dar normal și eu am avut suficient de multe resurse interioare și spun că nu, eu ți-am făcut rău. Mai de vrem să mă ascund. Da, și mie îmi pare rău și tu nu meriți asta. Yeah. Și eu n-ați mai fac asta. Mi se pare că am de spus fapt, asta. eu simțeam că tu ai intenții bune și îmi faci bine, dar eu nu știu ce să fac cu asta. Yeah. Asta Da, simțeam. era prea mult. Că eu nu puteam să văd mai mult de un pas în față. Asta este formula abuzului, dar definiția traumei este ceva care este prea mult, prea devreme sau prea repede. Și asta era prea mult. Eu, basically, te traumatizam. Eu te întorceam spre ceva ce este corect pentru tine prea repede. Asta este definiția retraumatizării. Asta și fără să bat la ușă. Că Nu partea te asta întrebam, dar vrei pragmatică să de spun... mine... Poate și câteodată te mai întrebam, că știam o leac și ca tehnici de coaching să te întreb, dar tu îmi spuneai tot timpul da, dar eu pentru că nu eram embodied, pentru că nu aveam relație cu corpul, eu nu eram reglată, eu vreau mai tare să-mi demonstrez expertiza mea decât să fiu conectat cu tine. Da. Și în momentul în care conexiunea a început eu să fiu în contact cu nevoia mea autentică de conexiune, am simțit că nu mai vreau să fac rău ca să demonstrez că eu sunt foarte, pentru că eu sunt bună. Eu sunt bună și punct. Și eu vreau să mă conectez cu oamenii și mai departe, dacă ei vor să recunoască aspectele la care eu sunt bună, asta vine ca un bonus. Dacă ei nu vor, este absolut ok, pentru că eu mă recunosc. Da, dar era partea asta pragmatică și foarte rațională de mine care spunea este o oportunitate aici ca tu să extragi lucruri bune, dar era atât de ceață, că eu deja începusem terapie să fac, dar vedeam cu 2 pași înainte, dar ce îmi ziceai tu erau 25 de pași. Exact. Știi? Și era foarte... Și după acea discuție și confesiune... Da, s-a luat un vel și de atunci relația noastră este de altă natură. Da, noi și nu mai fost niciun moment de tensiune nu, de atunci. Absolut, nu a mai fost niciunul. Nu, dar da, cum avem discuții, și în principiu de asta și s-a născut acest podcast, pentru că Voi trebuie să știți de unde noi înregistrăm acest podcast, adică unde noi am ajuns împreună după acea discuție plină de iubire și compasiune și umanitate. Vrei să spui acea tu? discuție practic a născut o relație în care noi în fiecare zi ne trimitem mesaje audio lungi. Deci aproape că nu există zi în care noi să nu împărtășim ce mai avem pe suflet, ce se mai întâmplă în ziua noastră. Ne sprijinim una de alta. Da, dar aceste mesaje audio de fapt vin pe fundalul și sunt construite pe fundație de discuții de ore. Că noi când ieșim, noi avem discuții de 4 ore când ajungem în profunzime absolută și mesajele astea zilnice doar întrețineau. Și de multe ori aveam discuții de 3 ore și ne ziceam, dacă am fi avut aici un microfon, uite ce discuții interesante, cât de multe femei ar putea să preia chestii interesante sau utile. Și nu din zonă de îngânfare, dar din... ele sunt așa de valoroase pentru noi aceste discuții. S-a observat chiar și în conversația asta s-a dus în zone în care noi n-am mai fost. Nu e un podcast planificat. Oxana, din frică, și-a făcut niște notițe, dar noi nu ne-am uitat deloc la ele.
Și ne apropiem acum de final, pentru că intenționăm să avem episoade cam de o oră. Și mă întreb dacă mai este ceva ce ai vrea tu să spui. Da, vreau să zic, suntem în prima noastră vacanță de... Yes! Da, suntem De aici în prima înregistrăm. vacanță. Deci noi două suntem acum în Madeira, în Portugalia. Da. Avem o casă întreagă la dispoziția noastră și sufletul unul altuia. Și ne bucurăm să vă luăm și că v-am luat și pe voi aici. Da. Voi sunteți cu noi aici. Noi ne-am gândit foarte mult la voi și la cum să transmitem cât mai relevant autenticitatea noastră și să... Da, de fapt, când ne gândeam la ce vrem să facem cu podcastul ăsta, nu ne gândeam să producem impact la modul ăsta, deși asta este o consecință firească, dar mai degrabă procesul meu și al Deanei și discuțiile noastre le simțim atât de adevărate încât parcă nu ne-ar încurca niște martori. Dar nu pentru... Sau cum simți tu? Pentru mine se simte că simte natural să dau mai departe. Da. Așa de mult câștig din aceste conversații și parcă am aici un pahar de apă și parcă dă pe din afară. Și pe din afară ăsta sunt urechile voastre și mă simt absolut onorată să știu că voi sunteți acolo. Îmi încălzește sufletul. Vrei să spunem un pic logistic despre podcast? Noi intenționăm să-l scoatem o dată la 2 săptămâni. Da, intenționăm să scoatem o dată la 2 săptămâni. Poate pe viitor vom avea și unele episoade doar pentru susținătorii de pe Patreon. Încă discutăm acest format. Dar aș mai reveni un pic la nevoia de a avea un podcast, pentru că și eu și tu suntem foarte prezente pe Instagram, dar formatul de Instagram nu este deloc prietenos pentru discuțiile profunde și eu chiar simt valoare în a împărtăși comunitățile mele pe Instagram și de fiecare dată când încep o discuție simt și e nevoie de context, iar noi aici construim contextul, că dacă scoți o chestie de 30 de secunde, scuze că te-am întrerupt, din acest podcast, o să aibă complet alt sens. Și eu simțeam uneori, pot să vorbesc 3 minute pe un subiect pe Instagram și văd atât de multe femei care fie că învață ceva, fie că activează ceva bun în ele și sunt frustrată că nu pot să ajung în profunzime cu unele subiecte. Și cred că podcastul și nici n-aș promite că o să fie tot timpul de o oră, cred că unele subiecte o să fie s-ar putea de o oră și un pic. Adevărat. Și vreau să avem toată libertatea asta. Da, și noi ne rezervăm, dreptul să fim fluide. Nu vrem ca asta să simtă eu am omorât suficient de multe proiecte minunate, punând presiune pe mine. Asta nu este cazul și acestui proiect și vorbeam cu Oxana, aș vrea să fim sincronizate și cu etapele vieții noastre și cu etapele ciclului nostru menstrual. Suntem ambele în etape interesante și de tranziție în viață. Foarte puternice de tranziție. O să mai deschidem aici ușița cât o să simt confortabil pentru noi. Noi avem o pagină de Instagram pe care vă invităm să ne scrieți. Noi vorbim în fiecare zi, dar să trimitem screenshot-uri din mesajele voastre una alteia o să fie un pic mai complicat logistic, așa că dacă e ceva ce vreți să auzim ambele, vă invităm să ne scrieți. Sugestii de subiecte, poate să ne dați feedback la cum ați simțit această discuție. Ne-ar ajuta foarte mult. Noi cred că trebuie să zicem și de ce am ales să facem audio foarte rapid. Nu putem și nu rapid. Da, de acord. Ia-ți tot timpul. Există multă presiune să faci podcasturi video și cumva dacă nu este video, nu este suficient de serios. Eu nu cred asta e părerea Oxanei. Eu tot nu cred asta. Toate podcasturile ne-au spus mulți că ai dreptate, este colectivă, undeva așa, în fundal este această idee. Cumva un podcast care adună comunitate trebuie să fie și investiții adevărate, adică studio și camere și etc. Și cred că pentru noi, la etapa asta, se simte mai bine să fie audio, pentru că vrem să fie un podcast, un proiect venit din suflet. Și atunci când există camera, nu e problema în cameră, dar în felul în care trebuie să ai grijă de cum arăți. Foarte multe pregătiri vin înainte și există și vocea aia care e încă în proces de vindecare, de cum arăți, există destul de multă presiune pe aspectul ăsta și eu recunosc că mai am un pic de muncă aici.
și nu vreau să aibă de suferit acest produs de suflet, pentru că încă mai sunt chestii pe care urmează la care Da, urmează și vreau mă să uit. înregistrăm acest podcast în ce haine ne se potrivesc. Acum suntem ambele în 2 rochii cu flori, pe o insulă din mijlocul Atlanticului și aveam și logo și în logo aveam o floare și... O să vă mai povesti, o să mai vedeți despre Da, și logo. podcastul ăsta este despre înflorire. Yeah. Și uite, e foarte simbolic, așa că noi stăm ambele pe canapeaua asta, e o zi foarte însorită, cerul este foarte senin, rochile noastre colorate și lansăm podcastul. Nostru, ca între prietene, un podcast despre femei care îndrăznesc. Și mai e o chestie pe care vreau eu să o zic despre formatul ales al podcastului, că atât eu cât și Oxana am avut diferite idei de podcasturi. El să ofertă în fiecare dintre noi ideea unui podcast de mult, dar eu mi-am dorit foarte tare să fac un podcast care nu... Deci cumva mă suprasaturasem cu podcasturi unde este un invitat expert, pentru că parcă vine cu presiune că cineva știe și tu încă nu ești acolo și noi Sau încă... cineva are o viață mai interesantă. Deci aduce un om cu viață interesantă. În principiu, multe podcasturi sunt cu oameni care au o viață neobișnuită, dar eu cred că... Nu, dar de fapt, dacă e că eu acum vorbesc și acum îmi dau seama, nu... Formatul ăsta de podcast a făcut click pentru că eu vorbeam cu Oxana, i-am propus câteva săptămâni în urmă și nu a făcut click și eu n-am mai împins și eram 2 săptămâni în urmă, mai puțin de 2 săptămâni în urmă, la Oxana mă dusesem să dorm, pentru că Dan era într-o vacanță și așa stând iarăși pe canapea, nu știu de unde iarăși mi-a venit ideea asta, hai să facem un podcast și de data asta o prins și asta îi spuneam Oxanei, că când cineva mă întreabă, de exemplu, Diana, dar tu ce părere ai despre ceva, parcă iată nu reușesc așa de bine să descarc înțelepciunea pe care tu ai menționat-o, că am revelații în momentul în care noi discutăm. Deci este o parte care parcă se întâmplă prin mine în aceste discuții. Înțeleg. Și noi fiecare avem zona noastră de expertiză, dar aici, în primul rând, vin Oxana și Diana, femeile, și vrem să le vedem pe Ana, Maria, Elena, femeile din voi. În toată splendoarea lor. Pentru că noi credem unshakable, cum e în română, de neclintit că femeile au așa o forță în ele. Măi, da, dar noi, parcă suntem conștienți, dar tot cu jumătate de gură, dar noi am făcut acest podcast, o parte vizuală și conceptul l-am făcut la un teren de joacă în care erau 100 de copii și era așa de multă gălăgie și noi eram în mijlocul la zumzăiala aia și noi nășteam un produs creativ și copiii noștri veneau, mame, dă-mi apă, mame, Teo a vărsat apă pe laptop și noi am șters și am scris și după aia acasă, în timpul cinei, am continuat a doua parte și cred că energia asta care curge din femei este așa de valoroasă. Absolut. Femeile au așa de multă forță, revenind la obiectivul acestui podcast, și ne dorim ca să vă inspire să reaccesați acea forță din voi și să vă reamintiți ce powerhouse voi sunteți. Cred că asta este un moment potrivit ca să încheiem și să... În descrierea podcastului găsiți link-ul la pagina noastră de Instagram. Și ne găsiți pe internet. Yeah.